Hei, tu ce, la mine la vlog? Haide, intră! Na, ia bine încoace, unde ești? Papisota, bună dimineața! Cu voi este Tolea Dog Vlog și astăzi noi, dis de dimineață, avem o super mega zadace. Zadacia noastră îi să trezim pe Iliușa. Iliușa, eu uite-le că s-o trezesc. El просто atâta noaptea, nu a dormit. Iliuș, ne ducem? Unde? Sună vlog. Haide, hai. Hai, haidem, hai jos, haide, ne ducem? Te uiți la oră? Te uiți câte oră? Haide, hai, давай, hai, trezirea. Trezirea! Deșteptarea, sau cum acolo era. Oi, pațan, dar la noi zadacia azi e ușoară. Până când trebuie în primul rând să ne ducem după automobil, ne ducem după automobil, după asta ne ducem după Valeria. Ne ducem după Valeria, după asta ne ducem la asta, la Elea. Cine Valeria, cine Elea? Acolo vedeți. Cine automobilul? Cine automobilul, tot vedeți. Haide, Iliușa, trezirea! El este mort, haide. Mai scurt, noi am luat Fordozaurul. Băi, așa e de greu aici la noi în sat să te dezvolți fizic, biologic și nu știu cum. Și mental. Și mental, da. Da, eu tot trage curios, stai 2 secunde. Hai, tac, n-are Uite așa. rucnic de mână și rucnic de chișor și ne-am scos, tet. Sperăm. Mergi înainte, tet, băieți, baston și ui aici. Rrrța. Elea, precis că Elea mă sun. Elea mă sun. Zice că noi am luat BMW-ul acesta, moșteni. Da, Elea. Bună dimineața, voi veți pornit? Ia ca noi acum ne pornim că e jele mare. Aha, eu auto. m-am gândit că voi dormiți. Da, dornim, că noi suntem cu dornitul, Elea, tu și nu știi că noi suntem băieți harnici. Eu șochi, eu știu că sunteți harnici, dar nu așa de dimineață. Noi, ia ca chiar dis de dimineață. Dar este și vedeța cu voi? Nu, Nu. ia ca noi ne ducem după dâns. Noi numai și-am luat mașina, că se înțelegi. Ah, привет! Tati, filmez, gata? Da, eu filmează, eu de acesta. Aha, hai, eu vă aștept. Da, noi vine. Mă Trebuie, duc să-mi fac repede un marafet, că dacă mă puneți pe YouTube așa, clar eu nu. mă supăr foarte tare. Dar noi așa și spunem. Noi așa și spunem. Давай. Давай. Haide. Так, la cine am oprit? E aceasta corobca la mașina, la Ford. Da, corobca la Ford Fusion. Uite, tare e confortabilă, coja, roja. E ciotche și e Fusion. Fusionul el e hibrid și el mănâncă puțin. Dar e confort, e confort. Ți-aș zice că e mai confortabil Atenție să nu rămânem și cu oglinda în mână, trebuie să plătim. Ți-aș zice că e mai confortabil даже ca pitiorca, știi? În natură, coja, roja. Dar corobca asta, poate pentru femeie e igiene, care, știi, stai la pasager, că și net, o mai pui, să mai uite la pedale, la... Înțelegi, da? Dar așa, în rest, la atingeri, la atât asta mă razdrajește. Dar ce motor are acest Fusion? Nu știu, brate, eu și să aici. Motorșic? Ți afta... Afta slesă? Afta abzorșic sau ce? Eu cred că e 2. Am așa să-i dau 2 pedele și azi vedem și. La tine piciorul, la tine ciorul greu sau? La mine ciorul crivoi. Am și dăm o pedală, apasăm pedala și ne uităm în expert și vă zic câți gigabytes are. Capul la găină are sensibilitate, la știi, Da. țâie, dar ia uite la mine camera asta cum faci. Capul la pește, nu? Te normal la tine? Nu știi, Tu mănânci capul la pește? niciodată. De ce? De atâta că eu mănânc numai carnea la pește. El bun la uha capul la pește. Și acolo eu cum se filmează. Și am tot înainte, da? Da, așa arată mie. Alo, Valeria, noi am ajuns. Bine, bine. Hai. Aici mai încă la... Ce-am găsit noi aici. Oleleu. Ce faci, Doamne, eu vede
tura ei de la Gălboci, mie îi place. E faci să nu... Stai că e ne-mi place, tu închide. Instagram! Seara bună! Ce faci, Valerica? Ce ne place mie? Salutare! Ce ne place? E așa fetișoară, salut, Valerica. E foarte... Dar aici la voi la poștărie e așa multe fete frumoase? Ok? Nu sunt dus în șoc. Nu, mi-a plăcut, dar eu o găsesc. E zici căsătorită, dar tot normal. Cioară în ziare, așa. Tot normal, eu Cioară îți face vârticoșul. mă rezolv cu Îi ea. face Tolea vârticoșul. Îți arde un breakdance. Eu îi împletesc algocii, bebe. Короче, noi ca tare în vlog n-am zis, deși eu vin după Valeria, unii, două și măcar. Valeria, eu ți-am zis așa, deși vin după tine. Da. Mai ei nu zici. Ce mi-ai făcut, Valeria? Florcolea. Ai mâncat asta? Frichini. De ce ai mâncat? O prăjite cu legume și tortă am mâncat. Și o cafea am băut. Tot toți la 9 și pe loc, eu la 8 jumătate. Dar noi suntem de ăștia, când scunim la 9 ora 10-20, noi eu la Valerica. Da, dar la noi vezi că am fost afectați de alți factori interesanți care ne-a făcut să ne reținem noi așa, dar tot normal, Tolea Schumacherul rezolvă orice tip de probleme. Nu îți vor iar în Turcia. Da, ce să faci? Mi-am venit rezultatele la Și operație. mori sau încă nu? În pahodul mai am o leacă. În câtârghie. Mă duc acum am făcut la o operație. Iară? Da. Da, dar tu n-ai făcut operație, tu ai făcut Cum am făcut în Moldova și să fac și acolo, la parascopie asta. parascopie. Asta e ceva biserică? Astăzi fac cameră, să văd dacă tot normal. Oh. Eu cu camera asta 360 am niște idei. Ce, truba asta băgat? Mă face și eu medic. Nu, dar tu ai fost și ai făcut, trebuie să faci 3 proceduri, așa? Da, eu am făcut chimioterapie terminată, trebuie operația. Mă duc luni, marți, miercuri trec aparatele, joi trebuie să iei consiliu să îmi spună în privință de operații. Nu vine ginecologul și să amână pe joia următoare, tipa ieri. Dar ce ginecologul și era ocupat? Bă, nu știu, Juca Brawl Stars. pahod, în tank. Băga un clash cu patru. Clash Royale. Și scrie ieri medicul că trebuie să vin la consultație și la parascopie de dată să mi vadă. Cu anestezie totală, desigur. Acolo că-ți vadă cât e igiene? Sau? Da, 3 tăitori ar pe burtă. Ei, asta nu e mult. Nu e mult, dar oricum, anume anestezie și mie. Vedem, unii pațani în dvor au avut mai mult tăituri decât la operație. Și vedem, după la parascopie, îmi spune dacă e operabil sau încă 2 chimioterapie. Ai rămas saturat de ea. Zato, uite și de igiene. Clas. Bă, padești. Mai vezi Turcia. De am saturat de asta. Nu e ca așa, nu a fost operațiile astea. Când te duceai bă în Turcia? Ai fost? Afară. Da, ai fost în Turcia? Da, că ai ocazia să duci în continuu în Turcia, știi? Așa să oară în Turcia, uite. Am fost, Să-și plusuri, când m-am samut la aparate, o săptămână am stat acolo, mâncare și lor au uit, n-am mai vedea, la urmă 2 zile am ca doș. Nu zic că nu iese din Moldova, că vor să undeva să ducă la odihnă. E ca Valerica e circulă în continent. Turcia, vede Turcia, dar acolo și nu hrănesc ei ca tare. De acolo vezi că ești cazată la hotel, am unde am apărut legi nou cu hotelul la chit singur, 70 de euro noapte. Până am o clinică aici, da? Din suma care s-a strâns tot. Și s-a chitat 45 de euro, dar fiindcă s-a schimbat, nu știu, politica, legislație. Bă, din urmă, nu-i comod. Suntem mutat din urmă, eu de acolo încă piembă, dar tu? Dar în cap și eu, dar nu-i comod, bă. Nu-i comod, da? În Fusion de urmă. Să ia ca să știm. Ele au zis că, blin, mă gândeam poate eu perucă să-i pun și oranjeu. Dar zic, nu știu, s-a supărat sau nu, zic, mai ghide nu știu. Și eu tot așa zic, lasă ele în perușile, nu. Мне că tare îmi plac femeile când îmbrac peruși, ba blond, ba așa, îmbrac raznoобразие, dar asta nu în cazul ăsta. Ideea este încă n-am avut, că tu, Valeria, zici că ai bărbat, da? Ai bărbat? Da. Dar de când vă întâlniți? Din 23 februarie. Eu că m-am apasdal, eu cu avertizările mele pe TikTok. N-am dăut de s-o amăjit pe Valeria, o amăjit-o altă. Ți-ți s-a pus
Cât să uite să-ți faci live? Eu 2 luni n-am făcut live din cauza. Odată l-am pornit și truha. Odată l-am pornit, mi-a dat bloc, a doua oară l-am pornit, mi-a dat bloc. Da, de la ce? Ți la sexual neactivnost. Nu știu, Ești tu, ești așa activ? sunt sexual activ, nu știu cum. Și parcă normal stau. Nu v-ați scris live și acolo activitate sexuală. Eu nu știu, dar eu cred că mă un cu o loi. La mine pe live în genere au mușcat o bucată de ușă odată pentru activitate sexuală. Au mai țel acolo ceva de găinuși, că-i plac găină, nu știu, da? Îmi plac. Te Se duci dă la unii cel Dumnezeu. mai măcar. Care parte aici nu? În Transnistria. Ei, bă. Pașaportul l-am luat. București 60. E la pașaport. București 69 sau 68. București 68. Ei, dar nu iese din cap, e ca Golgotca așa. M-am îndrăgostit. Влюблённый волк уже не волк. Da un șef, îmi fac crelionți la păr, mă gândesc la dânsa. Așa e, dacă stai, și să-mi fac nie acolo. Cunilingus. Vopsire. Sau să vopsească. Să-ți fac vopsească părul. Să-ți fac în arașe, măne. Ciolcă să ne tai când dăm ochi. Am vieți fetele. Ei, ne uităm așa la tine, Valerica, ești destul de frumoasă. Care o să cam gata. Ce să-ți faci eu? Amușelișca e ca mama, amușe. E pridumăiește, amuș. Te repede, te apucă, te duce, te face, îți face asta, îți face și e. N-am dobit odată să într-un salon, o văd pe ele deodată. Mală, mă la atent la unghiile tale, trebuie ceva reparați, că mă scoate ele în un șocan și o să resău așa, zic, lasă. Și de atunci ea că a mai fost la dânsa, o dat de alături. Da. Dacă tu în timpul ăsta ai, poți face sex. Nu. Nu? E că asta e iubirea adevărată. E că așa, poți ști precis că la tine bărbatul nu e pentru interes. Farta nu. Am crezut că ați zici da și am vrut să te întreb, dar de păr mă tragi. Da, așa de picioare. A lui? Nu Așa, să ne lipsi. pațani, mai de-a tu le vai ia. Ația! A? Și faci? Păi fugi, așa. Și fugi. Mă uit dacă merge mașina. Da. Nu, dar e stene, nu? Am nu tot timp, o găsim prin partea aceea undeva, pe la Buiucani. Nu știu, noi ne ducem la fete școalele noastre. Opa, deschide. O alungire de păr, tu? O alungire de penis. Minim o scurtare de penis, vă rog. Dar așa glumeți este? Da, și că așa, dragii mei, cu Valeria noastră, i-a rămas fata mulțumită, e super mega țeațea, e cea mai frumoasă подруга de pe raion la noi, e ideea красиво pe poșta veche, am toate zgleadurile la dânsa trece. Wow, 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 wow! Și za automobile de să-l ajungi. Utiu-tiu! Te duci, tu. Бля. Шеф, ce автомобиль я есть? Matiz! Spate să ne oprim, să ne faci o prezentare! Haideți să tragem cu dreapta. Hai! Pe dreapta. Și huina, nu? Bля. Dacă нет. Меня вообще пока точнее так. Все нормально, сейчас сделаем. Băi, e офигеющий аппарат. С Audi TED 100 учению аппарату есть. Здесь мотор просто бомба. Клубника бомба, честно говоря. Такой красненький. Здесь вообще еще искрис. Коля. Și Nicole. Bunel.
Ладно. Brat, spune și de unde așa vâhlăp, de unde așa mașină, de unde așa lasticki, de unde așa culoare, de unde așa discuri, brat? Câți cai putere are și din radio? America așa au venit. Serios? Nici nu s-a pus mâna aici, nu s-a adăugat nici. Așa au venit din America? Așa Așa de lasticki, da? ședri au fost hăzeanul acolo, îți clas la pațanii de la Moldova și bătăt. Așa, dar uite ce fări bune are niște fări și un bumper de urmă și 4 vâhlăburi. Știi 4 sabuci, așa? Da. Asta nu-i de Aici asta. nu-i fake, e jumate, la jumate acolo. Când la GLS mergi vâhlăp așa în jos, dar mai acolo vtulși de astea de frumusețe. Dar și de asta? Это самое? Și acolo? Вообще, по жизни. Și kilometraj are. Пробегу 72. Не миль, километр. Băi, dar asta e mașină nouă, e nici 100 de mii nu a făcut. Da, deci, Dar pe trece și pe garanție, nu? În caz pe Miami acolo au făcut virajul bun și e ca și Moldova. E bună, e bună. Dar să te duci cu dânsa la curse, la întreceri sau și la... Câți cai putere are așa? Câți dă Dumnezeu acolo? Dumnezeu la cei care se roagă bine de mult. Din stoc e vreo sub 500, dar aici e cu stage, e cu modificări, din America și e vreo 600 și... Asta e plioncă matăvă și vai de sus? Nu, asta nu e peliculă. Asta așa e crească? Da. Serios? Da? Asta e vopsea, asta nu e peliculă. 600 de cai, motor de 6 și cât? Și doi. 6 și 2, negru mat, crască, salon roșu. Surmat. A, da? Eu trebuie ochelari. Кстати, eu încă nu ne-am cumpărat ochelari. Unde sunt ochelarii mei? Батсота. Și, kстати, покраска e de la Mercedes. Așa și numește Mercedes. Короче, хуйня mașina asta. Și n-ați zis deodată că e de la Mercedes покраска. Că mă gândi la BMW era. Ia? Ești rasist? Я как, кстати, concret s-ar aranja culoarea asta a lui BMW ca la Troică. Oranjul și el așa întunecat, știi? El așa e găleaneț. Nu s-ar lichi mai tare la mașina asta? Nu s-ar lichi. Nu s-ar lichi? Nu s-ar lichi. Nu, eu aș fac în chat GPT și aș spune aici, bine, cum s-ar arăta mașina asta cu așa culoare. Pur și simplu eu mă uit, mașina surmat, discurile aurii. Tu ce, țigan sau ce? Deși discurile aurii. Culoarea să o schimbăm. Aveam multe păreri asupra la culoarea asta la discuri și totuși ne-a schimbat și o părere, culoarea asta trebuie schimbată, nu e ok. Da, și culoare o faci? Eu mă gândesc cu un negru gleaneț. Părerea ta care? Care ar sta mai normal? Numai nu rozul. Eu tot așa cred că... Numai nu ca la TikTok e roz. Un negru gleanț, dar e că aici de astea, tăieturi de astea suri, știți? Parcă, Алмазная редко. parcă da, eu nu știu cum se numește, eu Almazna. nu sunt ăsta, cum îl cheamă, Gena Buda. Prost așa și mai crasiv, știi? Eu cred că s-ar lichi, nu? Ceva mai simplu, nu merge. Da, bă, e super arșiv. Tим более, uite, tu vrei, nu vrei, trebuie să le șalcani. Unde e zgrieta, ești zis? Da, oricum, ele, mărginile, trebuie să poți să simți gabariturile la mașina asta pentru că e zdravă, e așa ca mine. Dar aici, короче, să înțelegeți, roata e mai ieșită ca iubca la mașină. Deci, în natură trebuie să-i simți gabarit. Și e lată mașina, e lungă, e lată, e ceas. E ceas. Dai vreo două gazuri. Dai vreo, nu numai de asta așa m-a tras atenția. Ia figheul și zvuk care pe trasă mașina asta, e torba. De nu ne-ar bate soarele în ochi, вообще классно așa. Да не якобы интересант, e un alt. Băi, ce-au făcut? E un alt, dacă mă suni Mai de! Mai de! Все, ești de la Chișinău Arena, cheamă Amonu, mușa. E plăcut, e plăcut. Hai, poate îmi dai să fac așa un cruc pic, așa, prejur la țeamă, la asta, la Chișinău Arena, așa, să mă urc la... Să înțelegi că, da... Eu zic că un cruc pe acest automobil să fac, anume pe automobil, nu în prejurul automobilului, dar pe dânsul, cu dânsul, la volan, la vogan. Hai sui la pasager. Nu, dar în natură de să vedem ok, să vedem măcar cum e. Хочу увидеть. Prima dată pasager. Serios? Da. De normal. Ieși de jos! Kстати, eu prima dată când întrânsă m-am urcat, fix așa reacție am avut. Băi, e așa de joasă, brat, tu n-ai idee. Fac o leagă. Da.
Aici rulul e pătrat. Asta e normal? Așa? Drag aici, drag aici. Все? Salut! Salut! Unde este Elia? Ele! Elen! Nu? Ce faci? Dar eu v-am zis că vine Ce așa mama. roză pe pereche la tine? Îmi place, dar mâine nu era rozul, era bej, alb, ce? O schimbat culoarea. Да, салют. Елена, Валерия. S-a vopsit. Eu te cunosc de pe TikTok. De la dâns. Asta e Jana. Asta manicurista ta pe... de top? Salut, Jana! Salut, Jana. Eu, Tolia. Eu de acesta, pedicurist. De când voi vorbiți cu accentul ăsta de alu Țuțu? Eu pot să... Asta țuțul grești cu accent de anunț. Am înțeles. Ui, și de clasă, apetit, așa să... Până când la unghii și după aceea transformare. Dar ce vreți să faceți? Bine? Da, cafea, ceai, și vreți. Eu vreau cafea. Eu covrici. Cafea. Valerica, tu tot e de cafea? Da. Eu covrici, Cafea avem, da? Da, te-ți cafea. Tolia, tu și vrei? covrici cu chifir. Covrici cu chifir ai? Elen. Acolo e Lapte în acrit. cineva, o mulți vaca, poate. Ieri am 2 sticle de lapte. În acrit? Pentru cafea. Nu, unul e în acrit și unul e pentru... Pentru cafea. Unul e pentru Tolia și unul e pentru cafea. Итак, мы подготовили наши инструменты для педикюра, стилизованные, все как надо по Санпину. Я иду за инструментами. Ага, вот такие инструменты подготовлены. Сколько топор, значит, срисовал. Ой, да тебе не. Нормально, вряд капшон. Nu mai vreau eu capșone și să iau gura copilului, capșone sau și... Так și Иди, говорим, кто ему как, nu? Хорошо, договор. Tolia, tu știi ce am găsit eu acolo? Elena, adus de acesta. Fen, mașinca de frezat. Vrei eu să-i faci strișcă? Nu trebuie. Nu punem mâna asta pentru fată, voi. Nu punem mâna rușine și... E pentru fată clubnica asta. Клубника бомба, честно говоря. Da. Măi, e pentru fată, e mă. Na, ia bine încoace și unde ești? Unde duci? Să o mănâncă în coridor, că să nu pune eu. Еще не все принесли. Da, Elen mai are clubnică. Clubnică, hai, știm. Noi moși venim, mă ducem să vedem dacă este clubnică. Давай. Ia, haidem așa, fiecare. Мне нравится здесь. Ацетон. Да, у вас есть? Iau, bomboane, ai, bomboane. Uite, bля, când ne spală. Ia! Tu ce faci aici? Stai, uite. Opa! La voi aici cu șcaful sus, șcaf. А починишь? Ты же мой салон и починишь, он шкаф не входит. Hai să ia capacine. Pacinește-i! Hai, давай. Eu strâng. Îi dai de bomboane? O vrut fură bomboană, știi? Și eu furător sau și... Adică furător, dar tot ia-ți, Tolia, Nu te mi-e mama. trebuie, nu trebuie. Hai că eu ieși. Nu, că și nu-i furat, nu-i bun. Haidem acasă. Asta n-a să merească în vlog, nu? Și vrei. Eu, după mișcările tale de buzele astea tale apetisante, eu cred că tu ori ai mâncat clubnică, ori ai făcut prostie aici. N-am mâncat ei clubnică. Ce ți-a făcut Valeria aici? Că noi n-am fost. Pогоди, что мы. Ți-o băgat de ești tu? Alisa, tu și bagi de ești în femeia asta. Ce? Nu faci de ești. Tu
Tu ce, cați ajutor sau ce? Lumea crede că noi aici vă ținem pe Valeria. Valeria, dar noi trebuie să te dezbrăcăm. Goală. Serios. Goală trebuie să te dezbrăcăm, Valeria. Nu, dar frumos, frumos arăți. Frumos. Спасибо. Mă place, place. Eu am născut. Unde te-ai născut? Eu am născut. A, tu ai născut? Da. Tu ai copil? Da, tu Eu și eu foarte. Tu tot ai, nu? Nu știu. Am știut, fată. Nu, de dânsă. A, tu băiețel, da? Da, știu. Ai clioșchi de astea, dar de unde tu le tapcești? Ăștia i-am luat din garaj de la fratnicu, vrut să le arunce și am zis că i-am dă-le încoace. Și nu, aici e mazută de asta de la... Eu văd că la tam și ăla parcă i-a mâncat lui Măuda, da? E foame lui. Businessman, blядь! Ia mai fă așa, vezi? Asta, am. De care, de care? Am. Ia. Am. Și cum vă simțiți voi așa? Sunteți businesswoman și cu tapci cu buhnit? Eu sunt foarte simplă, sunt o fată de la Briceni, De unde? De la Larga? nu de la Larga, e bunica mea. Ah, uite. Cât am fost mic, am vândut hachipuri Am fost la Cireadă, la Larga, am îmblat, știi și asta, Cine vârș, face brânză? vaca. Măi, vaca face brânză? Vaca face lapte, nu face brânză. Apoi din vacă. Din vacă! Vaca e bolnavă! Vaca e bolnavă, eu vă zic. Vaca are boboară și ceva, dacă vaca face brânză, nu e bun. Выставишь меня такой дурой? Ну, да че, дурой, ну? Просто выставлю. Не выставляй! Едем к пипить, вот ребята же ребьют, это Как же limba română, eu sunt rusofoncă, măi. Gata, e tot normal. Ai gata, hai gata. Ellen s-a supărat. Dar nu m-am supărat. A, las că vaca face brânză, tot bine, știi? Dar eu știi și o fie și ne-a venit în cap. Poate noi cu Ilușa tot ne vopsim. E și scalet, ne papaneate, am brat. Hai, Iuță, spală cap. Hai, culcă-te. Da, dar pe punte... Nu, Corien. Nu mai este punte cum te-ai pus, gen te-ai pus aici. Dar pune capul normal. Pune, dă-te așa, împingi-te mai tare. Aha, da. Nu, dar trebuie? Nu, noi fără șampon. Am și este un fel de șampun pentru... Nu-i da cu chipitou, ă! Ei, chipitou? Da, vă, împărlești pârul. Dar aici e invers. Ia uite aici. Roșu, e fresh, e albastru, e cald. Băi, ce? Ați întors pe dos aici? Hai, știu. Hai. Dar știți care e cea mai mare pricol? Noi nu avem ștergar. Bă, dar Valeria asta e frumoasă, bă. Auzi că... Ce? Da tu ce? Vrude. Завидно, sau ce? Tu ești foarte frumoasă. Dar îți pare că ți le faci pentru vlog? În samnele la casa să uite și să te memoreze. Hai, lasă, eu ce, nu știu cum arată Alisa sau ce. Dar tu mai uite din când în când dacă nu vine pe aici? Короче. Подписot, dar la noi aici este o problemă. Eu, lui Iușa, zicem să ne vopsim amândoi. Tu ce zici? Eu zic că nu. Și eu zic că el e protiv, eu za, zic să ne jucăm la Wi-Fi și cinstit. Și care mă pădești de ceva și să vopsești? Ce care ești? Băi, dar și, iată, e Iușa de zani. de învați pornit, hai. Nu, trebuie unul, și dai zani. Bunii. Hai, Ne papanează. hai, lasă-i, ne poponeați, îmi țin poponeața, nu știu. Hai, băi, Iușa, e parcă e copil. Nu e serios, pațan, nu se mai enervează. Nu m-am machiat și nu am făcut nimeni divuri. Da, băi, hai, vine, băi, cu apă, de băi, și să ne vopsim o dată. Și cât e acolo? Hai din ras, ne bine de ras. Da. Cât am mai auzit de ăștia Da, pațani? băi, da. Așa am și la noi, așa am și ca un piceni, și acum mă joc pe placă. Chiar vreau să... Hai, că mă doare mâna, trebuie să-i dăm unui faș, hai. Eu nu am cum dar Nu mă auzit. Dar ras. Du-te. Doamne, o pierdut. Du-te. Dar eu, De la când gras. mă Dar spele? păi eu mai A speli. A spele? Da, normal. Cât de repede? În timp de 30 minute a speli.
Nu cât de râd. Fai așa la normal. Făi clar de asta, tipa ceva de gen Nocная бабочка sau o temă de asta interesantă. Вышел на... Колобок. Валя Ставка, Колобок. asta știi? Она была ночной бабочкой. Валя А, Колобок да, выходила каждый вечер. Шаша мерзит. Она была ночной бабочкой. Așa merge, кстати. Asta e drept? Asta e drept ce ziceți, bă? Da, este. Eu îți dau stau. Să știu ceva de genul. Mâine de Da, și fie. Și asta. Șterg fața cu apă micelară. Ia să arăți. Test pentru machiaj. Să arăți pe urmă discul ăsta, vatne, e vânăt sau nu? Și bă, eu am ținut botul lângă vâhlatnaia, truba la zil sau ce. Și eu care credeam că mă spăl pe față. De ce e la așa de vânăt? Asta e normal la tăți așa sau numai la mine? Da, pentru că... Pori. Da, și pori, și... Putorile, tipa, din borțe. Pori, putori. Nu, dar e tipa srăpanos așa sau e, nu? Tipa, любой om e răpănos. Fiecare om are grăsimit cu Жанночка, солнышко, если ты хочешь, ты можешь идти домой. Не, Жанночка, останься с Asta нами. с nami, Жанна. Ты мне нравишься. Aveți să vezi bărbat să rupți așa. Lasă. Și raschinere. N-are bărbat, fiindcă mi-e șinit că tu просто ești urât, dolofan și n-ai noroc la femei. Да. Я ему сказал, что ты его обманула, что у тебя нету мужа, потому что он жирненький, уродливый, и ты его обманула. Правильно? Правильно. Сказала, муж есть. А потом сказала, мужа нету. Так есть или нет? А? Ну так, а мужа Ну, нет. парень это же не можешь. Ну вот, а он муж спросил, я тоже муж. Чай пойти, Ваня. Опа. Штырыдей de crisp TikTok? Короче, ты ешь коммуникацию, кофеин. Păi că asta e radi hype, radi. Да? Din Căpruiu și Maica Căpruiu. Și din acest moment am înțeles că sunt o prințesă în tot Chișinăul acesta și eu o să mai vin să mă mai fac machiaj. Îmi place. Și bă, eu m-am huit, mii de scuze, eu picaița asta. Ep. Eu la video говорю, вас мы ждем колеса ж бощем, мы на ультимажу. Серьезно, ждем, не мы там ж бощем. Был пацан и нет пацана. Fă și-am borta nasul. Eu știi și cred că unicul om care zboșească tare la video ăsta, tata meu când a sut. El a stat, bate. Cum cheamă tata? Боря. Da, pe отчеству. Boris Ivanovici. Boris Ivanovici, ați crescut un băieț. Bravo! Eu... Bărbat în teteșire, el când pălește cu pumnul în masă. Băi, știi, asta ne picalim sau ne... Sau ne machem. Da. Și asta e по-мужски. Are, că eu просто cu gândul că tu ați pierdut, dar tu ai câștigat, bine. Simpateagă, simpateagă. Și eu noaptea să-l văd pe unul așa, pe eu mă spari albat. Ладно. Atunci mă așa driftuim. Haide, ce este? La mine Ну, așa Толя, bun pune pomadă de șeie de la Astra, te rog. Eu vă afarăm ghepala. Ce zici? Nu, nimic. De ce? Tu filmai? Nu. Nu, tot normal, eu еще макияж. Știți? Обычный мужской макияж. Утренний. Tu nu știți? Че это такое? Толю в 2 ствола делают. Его мажут по полному. Я уже боюсь тут находиться. Меня берет конвульсия. Меня мажет. Меня мажет. О, вчера курсом пресс. А я у тебя спустил не коти нежный. Ой, больше чем уже? Azi, tot machiajul a fost făcut cu produse noi nouă. Бэушный. Nu! Nu, tot era deschis. Завидуй молча, Люба. Люба. Dați-o vedem pe Люба. Люба. Ce за красоты aici avem noi. Nu plânge!
Я сказала не плакать. Красотка, красотка. Ну, плечик, фуджи ресница. Фуджи ресница, жди. Ресница сценяшится. Танцуй спора эмоций. Подожди, у меня аж голова закружилась. Я сейчас. Я лох. Сейчас. Я не могу, детка, сейчас ай, Красиво. Толя! Тут че? Тут плечи. А, ну плинси теж макіяж. Алиса! Йо, нам плинс, то ну плинс. Алиса, тут даже. Чи? Ця-ця? Аша. Ш. Ной. Демпартия. Алло, астра, шимбролис. А вен чтение косметичек. Косметик. Спасибо. Давай вамка? Да. Пать командирше. Io taman, am apărut cu mâncarea. Nu-i foame, da? Mâncați, pasari! Я că atât, voi v-ați palit, dar eu nici ca cu. Nu-i подстанове. Uite, acestea, nu știu ce-o cumpărat Ole. Să snagiți. Nuggets. Vai, да это нам густато. Nu ai gustat nuggets? Но, какой у вас телевизор? Desfaceți. Так. Îți bune nuggets? Да, мироасом. Eu că tare vreau capricioasă. Eu știu că pe aici undeva este capricioasă. Ia Я că копчуаса. Atunci asta îmi place. Не тот. Ție tu? Da. Măi, oamenii, copiii în Nigeria n-au și mâncat, dar voi mâncați așa? Voi serios? Aruncați pâinea asta? Eu sunt la dietă, femeie. Не simțiți-vă. Pe dietă tu mănânci așa? Eu mie îmi place să mănânc gustos. Mănânc tot asta. Și eu la Care nu s-a mele, da? Mama, Mâncat de pornul și chiar care nu s-a tăiat. Și am plecat-o? Da, trebuie, n-am. Так, пацани, nu ne ducem să o ducem pe Valeria acasă, că pe acasă o așteaptă bărbatul. Bărbatul, tu așa frumos te duci? Да. Я же пропуск Москва, на ему Dar, кстати, fericit, bucuroși? Даже видосик. Он тебе сказал, о, ты моя лапочка, ты моя бусинка. Вот так сказал. Очень мило. Ладно, și acolo niște romantici. Eu am auzit un apel de lor că uite, uite, puiuțor, puiuțul, drăguțul, iubire. Și știi tu iubirile, oamenii se iubesc, dar tu și? Și știi tu iubire. Dar eu și iubesc vaca. Și are vaca cu iubire. Aici numai... Cumperi un mășor la 30 de ani și cu dânsul și... Ți-i zavea, sau și... Auzi, eu nu te vorbesc cu bambou dacă îți faci un cruc alături? Nu, dai pași. De ce? Я завидую! Да ты ж решетка ждешь. Da, când te duci? Ce faci? Ce faci? Прямо, știi? Psihica e slabă, răbăcică, ți-ai mai strus psihic. Să-i plătit. E torba. Foarte mult? Eu am plâns, Я că за niciodată. pe пешеход. Iarnă, ba. Судьбу афганскую. Не надо воровать. știu ce cânti. Nu ești poștăvit. А ты прости, мама. За кашу манную, за жизнь туманную. Мы целовались при луне под руладой соловья. Ты сказала ауе, жизнь ворам, ответил я. Nu mai încearcă, Sania, să включești huneaua asta în vlog. Ei, nu. Я mai zic ceva de asta. Ей, Doamne, asta copilăria mea tupărâlăia, îmblam cu niște tupărâlăie și el m-a învățat pe mine așa, dacă tare, asta tot e, asta e propagandă rusească. Amintiri. Noi tot copiii de pe tine. Drum bun în Turcia, ți давай! Dacă eram și o lăsea undeva, Hai, спасибо, Сан. Eu te aștept din Turcia când vii deodată la machiaj. Dar vezi video dat cu ciolcă. Da. Bă? Ați cărută din cameră. Să, pa, pa! Bye. Пока. Красота, dar între timp
Între timp eu mă suia muș în furșetul ăsta. McLaren. În McLaren-ul ăsta. Oh, shit. Și... Bibică clară. Все, ходим, брат. Aici numai decât trebuie cureu. Mașina asta trebuie să meargă tare, nu? Ia un figheu și camera calitativă are, zici că e de la iPhone. Eu credeam că e. Dar și să uite așa. Că vezi, ei nu, discurile îmi face. Ну, да, лук еще, конечно же, еще сразу deodată motorul. Короче, пацаны, să știți, dacă aveți mai mult fete, dacă așa mașină voi mai mult fete să aveți, să știți că mai mult de una, nu la na două dușeți. Valeu. Пацаны, în mașina asta nici muzică nu trebuie, să înțelegeți. E просто gaz. Dar eu slab de давление, так сказать. Pățani, dar să înțelegeți pricolul ăsta, motorul ăsta non-stop. La sud sub limbă, dacă se zice. E bună, dacă se... Nu e electromobil, nu e Xiaomi, dar e... Mașina cu benz, pățani, cu așa motor mare, e redă emoțiile ei, e redă ceva deosebit, înțelegeți? Prin prob și să mai toți găzuiți, pățani, cu mașina asta. E. Sâmbătă, duminică, de Blajeni, prin oraș, ați plătuit cel mai tare pe dâns. Atrage atenții, dar atrage și poliție. Atrage și poliție. Kстати, dacă te duci cu așa mașină de Blajeni la cimitir, să ai grijă că poate să uiți și morții după tine. Kстати, opa, aici dăm cineva găzuit. Жалко. Nu, dar mașina e. Domn senator, dar dumneavoastră cam cât timp vă cătăiți pe automobilul ăsta? E că avem o săptămână. Și e ca timp de o săptămână. Părerea ta sinceră despre acest automobil și emoții ți redăieți? E anume după mine, e stilul meu de condus, e pătrată, e bărbătească, e... Короче. E la temă. Asta ca și cum m-am suit pe BMW motocicletă, mi-a rămas în suflet, am zis că asta e motocicleta mea, așa și mașina. Asta e mașina mea. E după mine, e taman ce trebuie. E ca, kстати, e comodă. Aha, așa detaliu. Că de când ai început a posta acest automobil pe internet, TikTok, Instagram, a început să-ți scrie acolo, fete, salut! Bună, ce faci? Și nu numai fete, și mami, și copiii la mami. Atenție mare la dans. Da, drugi, am început să-mi suni mai des, zic, și faci, da, brat, cum vin încoa, brat, la o cafea, brat, cafea peste cafea și fotosesi. Nu mai apă ca așa. Денег Ionuț, așa? Compania Fly One. Luăm zborul. Nu, e aferite, mie îmi place. Destinația Stăuceni, Chișinău. Kстати, câțiva auziți în mașina asta să trebuiască mereu zgrăiți așa, cu glas mai puternic. Deși că, bățani, aici mai este un, de ăsta, cum se numește, a treilea om. Un grebănos acolo, în bagaj. Kстати, grebănos, nihuio, 63? Da, 2. 62. Asta, ca când sunt notele mele la semestru. Ciotcă. Dar ambutiajele nu te mai ajută nici cu mașina de asta mai puternică, mai slabă. Trebuie să stai ca oameni, nu am putea. Nu, da, e ciotcă. Da, dar de bordiurul ăsta, kстати, fetelor, într-adevăr, dacă ați vreți să treceți peste dânsul, aici, cu țâțele, să pasați toate butoanele posibile, вообще, deși răspunde asta? E ca asta și? Asta o pornește toate butoanele și le oprește. Ah, înseamnă că poți să apeși pe asta și bada prost, să întinde Să vreo. opri, da. Tu trebuie să o lași pornită, ca e când să urci pista, pe ele se oprească, înțelegi? Aha. Se oprească. Aha. E ecran. E clasă, e mașină nouă. Are un stil de ăsta interesant. Stroci se de la carbon, aluminiu, chele. Asta e chele eco?
Chele. Asta e chele. E bun. Из минусов подлокотника нема. Cum nu pot, dai și? Pentru tine nu, pentru mine. Dar tu ai padlacul. Păi ăsta e meu. Scuze. Da, asta e mașina pentru egoiști. Să înțelegeți că ea ca pasagerul n-are nicăieri și numai nați. Deschideți fereastra și deschideți ușa. În rest, aici e tete la șofer. Ted, vedeți? Tete e tras pe șofer. Egolistule. Aici e camera, da, așa, nu? A, nihuia, struia. Aici. Киносъемка, aici dăm așa, pang. Aici mărim, scădem, micșorăm, ne uităm, șoferul își face, se uită. Scochești în nas și faci acolo. Acolo, din urmă, dacă se observă, se injecte. Ia o domnișoară se uită, da, se uită, analizează automobilul, i-a plăcut precis. Aici, mai pe scurt, aici dai roțele în jos când aterizezi, aici apeși sos de un caz de vezi pe unul pe ostrov, dar aici dăm вообще bețuleac ceva. Dar aici вообще pasager, airbag, nu știu acolo. А, este, da măi ghini. Airbag este, înseamnă că ești n-ați mă ușit. Cred că. Foarte bun. E sensibil. Da, кстати, drumurile ca cum se simte pe mașina asta, da? Dar ți-aș zice că la și discuri are, la și rădzină, n-aș zice că rău o simte tare, pizde. Da, găurile simt, dar nu e așa de rău cum ne închipuiem. E bun. Dar zvukul este el câteodată roade urechi. Dar cred că aici care cu motocicleta, cred că îți deprinși cu așa sunet. Că aici care scade pe motociclete, ei non-stop pațani au parte așa sunet, non-stop. Ei dăm așa... Senator știi cum să ne închidă în ea gură. E ceas. Mașina asta e rea. Dar noi mai avem o mașină clasă, asta. Când asta am și o mașină ciotcă de asta. Vreau o mașină de asta clară, ceva vreun M8, vreun M5 F90 de asta restyling de asta din 2025, ha? E ca asta, da, automobile clare. Și carbuiatul ăsta tot e mașină. Eu stau, machetă, cu mașini de la druși, cu mașini de închirie. Nu merge așa, trebuie de performat, numai decât. Ha! Amuia faci antireclamă la mașină? E din Gulai, n-am vrut să zic altceva. Și așa, dragii mei abonați, dar voi trebuie să dați like, share, spuneți și vreți vedeți în următorul vlog, da? Și noi asta să facem. Și vă interesant, poate vreți să ne întâlnim cu cineva, să ne vedem cu cineva, să facem ceva cu cineva, da? Și tot așa mai departe. Poate aveți alte idei mult mai interesante. Vadea Tolea e deschis la idei de acestea. Dar între timp eu mă urc în lasticca mea și mă duc să mănânc covrici cu chifir.